Salutare lume, eu sunt Billy de pe Access.rp și astăzi am venit cu niște tutoriale pe forum și pe SAM la sugestia lui Tuning Drifter. Și acum să vă arăt primul lucru, cum să vă faceți cont pe forum. Păi forumul e simplu, creați reclamele, forumul e simplu, ăsta. www.access.rp.com/forum. După o să vă dea aici. Dăm create account. Apoi, primul pas, să ne facem contul. Un nume care vrem să-l avem pe forum. Eu o să pun, de exemplu, hai să pun tot Billy. Bine, îl pun și așa. Așa. Adresa de e-mail, să punem aza@yahoo.com. Am pus la nimereală. O parolă, să punem și aici la nimereală. Și aceeași parolă ca aici. Apoi aici, să vă arăt ceva. Dacă nu vedeți bine, puteți să dăm aici, să ne pice unul care ne place și vede mai bine. Nu se înțelege. Oricum, ăsta o să-l trecem aici. Dăm bifăm și această căsuță și dăm create account. Deci, sigur că contul nu s-a creat pentru că n-am pus eu corect pe aici. A doua parte e confirmarea. Păi, e-mailul pe care l-am băgat aici, o să intrăm după PMS pe e-mailul acesta, de fapt al vostru, și ne uităm la e-mailuri. Și acolo o să găsim e-mail-uri, dăm click pe linkul acela și gata, să activa cont. Acesta a fost primul tutorial despre cum să ne facem cont pe forumul Access.rp. Până data viitoare, vă aștept cu noi tutoriale.